Bun venit la Povești pentru inimi curioase, locul unde cărțile se deschid, iar aventurile prin glas. Astăzi îl cunoaștem pe un mic raton simpatic care este pe cale să facă un pas important spre a deveni mai mare și mai încrezător. Povestea noastră se numește Micul raton nu mai are nevoie de scutec și este scrisă de către Brita Zabag, ilustrată de Igor Lange, tradusă în limba română de Marilena Iovu și publicată în România de editura Univers Enciclopedic Junior. Oare va reuși micul raton să renunțe la scutec? Și cine îl va încuraja atunci când lucrurile nu merg chiar din prima? Vom afla imediat. Așează-te comod, puneți zâmbetul la îndemână și pornește cu noi într-o poveste despre curaj, răbdare și încrederea că fiecare copil învață în ritmul lui. Să înceapă povestea. Astăzi vom merge la râul cu cea mai curată apă din lume, spune mama raton. Ratonul murdărel se bucură. Îi place tare mult să se bălăcească. Îți iau și olița, spune mama. Vei nota mai bine fără scutec. Însă micul murdărel clatină din cap hotărât. Un raton adevărat nu are nevoie de scutec. Când ajung la râul cu cea mai curată apă din lume, toate animalele sunt deja acolo. Micul raton își ia avânt, face un salt uriaș și pliosc! Aterizează în apă alături de prietenii lui. Dar vai, ce s-a întâmplat cu scutecul? În câteva clipe e atât de mare și de greu. S-a îmbibat de apă. Mănec! Strigă ratonul neajutorat și agită disperat brațele. Imediat, bursucul ștrengar îi aruncă un colac de salvare. Uf! Oftează ușurat micul raton. Totul s-a terminat cu bine. Dar cum poate continua să se bălăcească? Iepurele cel isteț știe cum. Bălăcește-te fără scutec, îi spune el. Și ce fac când îmi vine să fac pipi? Întreabă ratonul. Atunci te duci repede la oliță, îi spune sconxul. Așa facem noi. Aha, spune micul raton și își dă jos scutecul ud. Vino, hai să ne jucăm de avați ascunselea, strigă micul sconx și îndată toți încep să alerge pentru a găsi cel mai bun loc unde să se ascundă. Am nevoie să fac pipi, strigă deodată micul sconx și repede își strânge picioarele. Iar eu trebuie să fac treaba mare, strigă bursucul ștrengar. Iar mie îmi vine să fac un pârț, chicotește iepurașul cel isteț. Și eu trebuie să fac pipi, oftează broasca testoasă cea rușinată și se îndepărtează cât poate ea de repede. Oare ar trebui și micul raton să încerce? Poate-i vine? El se așează cu grijă pe olița lui. Când toți au terminat, prietenii vor să se întoarcă la joacă. Numai micul raton e singurul care n-a făcut nimic la oliță. Poți să o faci, îl încurajează bursucul ștrengar. Da, spune și sconxul, e atât de ușor să faci pipi la oliță. Chiar și eu am reușit să fac la timp, murmură țestoasa cea rușinoată. Iar eu sunt foarte înceată. Micul raton se străduiește din răsputeri, dar nu iese nimic. Chiar atunci când vrea să se ridice de pe oliță, își dă seama că îi vine să facă pipi. Așa că rămâne așezat și, într-adevăr, reușește. Am făcut pipi! Strigă micul raton. Toți bat din palme încântat și cântă. Priviți, priviți, ratonul de scutec a scăpat, să știți. Priviți, priviți, ratonul mare s-a făcut, nu mai face n-așternut. Iuhu, scutecul a dispărut! Micul raton e tare mândru. Ajunși înapoi acasă, mama vrea să-i pună micului raton un scutec pentru noapte. Dar micul raton clatină din cap. Acum sunt mare, îi explică el, iar ratonii adevărați nu au nevoie de scutec. Mama îl privește uluită. Apoi zâmbește și îi pune olița lângă el. Noapte bună, mormăie el și adorme fericit. Și astfel se încheie aventura micului raton de astăzi.
Am descoperit împreună că fiecare pas înainte, oricât de mic ar părea, este o mare reușită. Cu răbdare, încurajare și multă iubire, fiecare copil poate învăța lucruri noi atunci când este pregătit. Dacă ți-a plăcut povestea, te aștept și la următorul episod din Povești pentru inimi curioase, unde vom descoperi o nouă aventură și alte personaje minunate. Până atunci, păstrează-ți inima curioasă, zâmbetul pregătit și nu uita, fiecare zi poate deveni o poveste frumoasă. Pe curând!